Uite, împărate, ia merge acum și privește cine nu-și așa tare lovește. Cine? De unde? De ce nu-și așa tare lovește? Ne rugăm, ferm iertare, avem o poruncă mare. Trăiți, împărate, sunt cei trei crai din Persia care vin în grabă mare. Ei de Iisus întreabă. Spune-le să intre. Veniți! Filo, de unde veniți? Din Codroc călătoriți. Despre cine întrebați și pe cine căutați? De vrei, roade, să știi, noi suntem crai cei trei. Eu, astronom Baltazar, ei, Melchior și Gaspar. La cezarului poruncă ne-am urcat pe un cal din încă din Nazaret, am pornit și până aici am sus. Aici văd că s-o mulțime, chiar toți oamenii din lume au umplut casele toate, chiar jur granturi și palate, ca de un rege ne rugăm. Nimeni nu-i neplicăm să ne dai sălași, că n-am găsit în oraș. Ce? Eu să vă dau sălași, dar să înghețați în oraș. Pune-le să iasă! Ieșiți! Ce ne facem crepi, nu ne avem mâncare parte să apucăm, că în oraș dacă am ajuns, stă în orbisă ascuns. Eu urmăria pe Hristos. O, frate, nu te întrista, că iar mi se va arăta. Să-l întrebăm pe Norod și pe împăratul Irod. Astă noapte am visat un vis tare minunat, cum un fiu din cer sosit aici s-a sălășluit. Ce vorbești? Ce aflat despre un mare împărat? Ce față dumnezeiască poate aici ca să se nască? Se n-a fost, acum este și-ți vesesc această veste. Dacă îl găsiți pe Iisus, voi să mă chemați și eu să vin și eu ca să mă închin. O, Eroade, viclantare, ce zici? Că îi vii da închinare? Eroade, rău gândești de cele dumnezești, că noi știm destul de bine că tu ești la mațe câine. Să ferească Dumnezeu, să o scot sabia eu, îndaptă sângele vărs, căci Irod eu mă numesc. De asta nu mă spăimânt, că te-am trântit la pământ. Eu cu aceștia doi suntem gata de război. Și locul sub tine va plânge și om vedea cine va învinge. Dar în ce te sprijinești, crai amărucești? Numai sabia din teacul scoate și pe loc să-i plăti toate. Tu-i ciunti odată în grai, amărâtule de grai. Să vină oaste mare, că-ți dau o poruncă tare. Săbii să aduce să fac o vijelie, să dai pruncii peste o mie, căci Iisus se taie în această groaznică tăiere.